privesc în urmă și văd un tânăr sau o tânără mergând pe un drum întunecos în căutarea fericirii. Iar pe drumul acela se întâlnește cu păcatul. Păcatul îi fură pacea, îl jefuiește, îl lasă acolo în drum, fără suflare. Și mă mai uit prin ochii credinței că pe acel drum trece la un moment dat un samaritean. Nu orice fel de samaritean, slăvit să fie numele Domnului, un samaritean milos. Lui se face milă de acest om căzut în margine de drum. Și mai privesc în urmă și văd o mamă îndurerată care stă și plânge pentru acel tânăr căzut acolo. Tâlcuirea acestei povești ar fi aceasta: omul acela sau tânărul acela răzvrătit, care cobora pe drumurile întunecoase ale lumii, am fost eu. Poate și tu, poate și dumneavoastră. M-am întâlnit cu păcatul. Ce a putut face păcatul? Mi-a furat pacea, liniștea și a adus în locul ei gânduri negre, gânduri chiar că viața nu mai are rost. Credeam că aplauzele oamenilor o să-mi aducă liniște, fericire, banii, la fel. Și nu știam niciodată că în urma mea am lăsat o mamă care plângea noapte de noapte pentru mine. Privesc la clipa când samariteanul a oprit în dreptul meu